Salutare prieteni, eu sunt domnul Dividende și bine ați venit la un nou video. Astăzi discutăm despre top 10 acțiuni supraevaluate pentru iunie, dar înainte de a intra în subiect, ca de obicei vreau să mulțumesc abonaților pentru că am trecut de 13.600, iar dacă sunteți pentru prima oară aici, vreau să vă spun că urmăriți un canal de investiții, unde documentez toate eventurile mele pe bursa din state, acolo investesc în companii ce oferă dividende, acestea sunt crescute de la an, iar scopul meu final este să creez un cash flow pasiv care să-mi asigure o independență financiară. Haideți să intrăm direct în subiect. Binecunoscutele mențiuni înainte de a începe, vă voi prezenta un top ce conține acțiuni pe care le consider supraevaluate în urma unei analize cantitative în foarte mare măsură. Astfel, pentru intervalul de preț pe care vi-l voi prezenta, mă bazez pe reversion to the mean, folosesc un model DCF, dar și un model numit Gordon Growth Model, însă mare atenție că acest reversion to the mean s-ar putea să nu aibă loc sau presupunerile pe care eu le folosesc să fie prea optimiste sau prea pesimiste, iar aceste companii să nu fie de fapt supraevaluate. De aceea vă recomand cu tărie să dublați această analiză cantitativă și cu o analiză calitativă. Vă voi menționa și o estimare de preț a celor de la Morningstar, raport pe care îl iau direct din Interactive Brokers. Pentru graficele Dividend Yield Channels folosesc metodologia descrisă în cartea Dividends Don't Lie a lui Geraldine Weiss. Am o bază de date cu aproximativ 265 de companii la număr ce au acest grafic deja alcătuit. Dacă vreți acces la ea, aveți mai multe detalii în această pagină legată de baza de date de pe blog sau în descrierea acestui clip. Și cel mai important, nu luați acțiunile de mai jos drept recomandare de achiziție sau vânzare. În cel mai bun caz, acest top și aceste intervale de preț reprezintă strict un punct de plecare în evaluarea temeinică a companiilor. Începem cu locul 10, acolo unde îi găsim pe cei de la Cencora Incorporated, ticker CORE, o companie ce și-a mărit dividendul în ultimii 19 ani. Randamentul este destul de mic, sub 1%, dividend growth rate în ultimii 3 ani și el destul de mic, doar 5,3% pe an. În ultimii 5 ani, graficul de preț arată în felul următor, o apreciere de aproximativ 173%, este o creștere în preț destul de bună. Cifrele istorice însă nu arată neapărat la fel de bine, în sensul în care observăm o ușoară ciclicitate în free cash flow per share. Dividend Yield Channels ne arată o companie ce este scumpă și foarte scumpă de mai bine de 2 ani de zile și observăm că a ieșit bine de tot din zona roșie. Eu consider că un interval de preț bun ar fi între 110 și 125 de dolari. Pe locul 9 avem pe cei de la Badger Meter Incorporated, ticker BMI, și-au crescut dividendul pentru 30 de ani, iarăși vorbim de un randament foarte mic și dividend growth rate în ultimii 3 ani mai bun, 12,3%. Aprecierea în preț în ultimii 5 ani este destul de bună, peste 200%. Cifrele istorice arată și ele bine, avem un grafic cumva curat, o creștere constantă în timp. Free cash flow per share observăm că a crescut destul de bine și diferența între linia roșie și linia galbenă, cea a dividendelor, se mărește foarte mult, mai ales în ultimii ani. Dacă ne uităm pe Dividend Yield Channels, observăm o companie ce iarăși este destul de scumpă sau chiar foarte scumpă, de aproximativ un an de când a și ieșit din zona roșie. Eu însă consider că un preț bun pentru ei ar fi undeva între 90 și 100 de dolari. Pe locul 8 avem pe cei de la Hawkins Incorporated, ticker HWKN, și-au crescut dividendul pentru 20 de ani, iarăși avem un randament sub 1%, dividend growth rate în ultimii 3 ani 10%, nu este rău, dar nu este nici wow. O apreciere în preț în ultimii 5 ani de peste 300%, însă cifrele istorice nu arată senzațional, EPS-ul până prin 2016 nu a crescut mai deloc, dar din 2018 încoace a crescut destul de bine. Cash flow per share a avut momente când a crescut, a scăzut ușor, ba chiar nu a acoperit dividendul în anumiți ani și de prin 2022 încoace, în schimb, a crescut vertiginos. Investigați cu atenție ce se întâmplă acolo. Dacă ne uităm pe Dividend Yield Channels, observăm o companie ce a fost destul de scumpă în zona roșie pentru mai bine de un an, aproximativ 2 ani, și de aproximativ un an a și ieșit bine de tot din aceasta, însă eu consider că un preț corect ar fi undeva între 40 și 45 de dolari. Pe locul 7 avem pe cei de la Cintas Corporation, ticker CTAS, și-au crescut dividendul pentru 40 de ani, iarăși randament destul de mic, dar un dividend growth rate în ultimii 3 ani foarte bun, 18%. Aprecierea în preț în ultimii 5 ani arată bine, undeva aproape de 200%. Cifrele istorice și ele arată bine, avem un grafic aproape curat dacă n-ar fi fost aceste scăderi în free cash flow în 2014 și 2015, dar avem un free cash flow per share ce crește frumos în timp. Dividend Yield Channels ne arată o companie ce a mai avut momente când a fost ieftină, dar acum a ieșit din zona roșie de supraevaluare.
Eu consider că un preț bun pentru ei ar fi între 330 și 360 de dolari. Pe locul 6 avem pe cei de la Costco Wholesale Corporation, ticker COST, și-au mărit dividendul pentru 20 de ani, iarăși randament foarte mic, DGR3 destul de ok, 13% aproape. În ultimii 5 ani, aprecierea în preț aproximativ 250%. Cifrele istorice arată și ele ok. Avem iarăși un grafic aproape curat. Mai avem perioade când free cash flow per share scade foarte mult și apoi crește foarte mult, dar trendul general este de creștere și diferența între linia roșie și linia galbenă pentru dividende se mărește în timp și dividendul este suficient de bine acoperit. Dacă ne uităm pe Dividend Yield Channels, observăm o companie ce a mai ieșit din zona roșie undeva la începutul lui 2022 și a ieșit și acum. Eu cred că este scumpă și foarte scumpă de mai bine de 3 ani de zile, însă iată că în continuare Costco crește în preț. Rămâne de văzut până unde sau cum va evolua, însă eu consider că un interval de preț bun ar fi între 400 și 440 de dolari. Pe locul 5, la jumătatea clasamentului, avem pe cei de la McKesson Corporation, ticker MCK, și-au mărit dividendul pentru 16 ani, iarăși un randament foarte, foarte mic, 0,4%, dividend growth rate în ultimii 3 ani, aproximativ 13%, apreciere în preț în ultimii 5 ani peste 300%, foarte, foarte bine. Cifrele istorice nu arată rău deloc. Avem un free cash flow per share ce a crescut constant, mai puțin în ultimul an și poate aici în perioada aceasta când a stagnat ușor, însă cifrele arată bine. Dividend Yield Channels ne arată o companie ce a fost mulți ani în zona verde de subevaluare, însă cam de după COVID a început să crească și a crescut susținut în preț și a ieșit din zona roșie momentan. Eu însă consider că un interval bun ar fi între 275 și 300 de dolari. Pe locul 4 avem pe cei de la Casey's General Stores, ticker CASI, și-au mărit dividendul pentru 25 de ani. Iată, avem un dividend aristocrat proaspăt, randament mic, 0,5%, DGR3 destul de slab la un asemenea randament, aproximativ 6%. Aprecierea în preț în ultimii 5 ani nu este fenomenală, undeva sub 150%. Cifrele istorice nici ele nu arată fenomenal, cel puțin free cash flow per share nu arată grozav, chiar avem perioade când acesta nu poate acoperi dividendul, însă iată că ultimii 2-3 ani au fost fantastici. Dacă ne uităm pe Dividend Yield Channels, observăm cumva același lucru, scumpă și foarte scumpă în ultimii 2-3 ani, să spunem, și au ieșit de curând din zona roșie de supraevaluare. Eu însă consider un interval de preț bun între 160 și 180 de dolari. Ajungem în top 3 acolo unde îi găsim pe cei de la Broadcom Incorporated, ticker AVGO, o companie ce și-a crescut dividendul pentru 14 ani, randamentul 1,2%, iată un caz rar până acum de randament peste 1%, DGR3 decent, chiar bunicel, 12,6%, aprecierea în preț însă în ultimii 5 ani este fantastică, peste 550% și am avut în ultimele zile o apreciere fenomenală pentru cei de la Broadcom. Au raportat niște rezultate senzaționale, totodată au raportat și un share split de 10:1, așadar pentru fiecare acțiune deținută vom primi cumva 9 acțiuni gratuite, cum zic românii, dar practic fiecare acțiune se va transforma în 10 acțiuni. Nu va exista nicio altă diferență, practic dividendul care se plătește acum va fi împărțit la 10, așadar cei 5,25 vor fi împărțiți la 10 și pentru fiecare acțiune deținută vom primi 0,525. Practic nu se schimbă nimic, însă s-ar putea ca acest share split să dea un mic boost și de obicei cam asta se întâmplă, mai ales dacă ne gândim și la contracte și la alte tranzacții unde ai nevoie de 100 de acțiuni, va deveni mult mai ieftin să iei 100 de Broadcom după split decât înainte. Totodată sunt și mulți oameni ce nu vor sau nu pot să ia acțiuni fracționare, așadar să plătească undeva la 1500-1700 de dolari pentru Broadcom era prea mult, dar 150-170 de dolari poate vor plăti, așadar sunt câteva lucruri care probabil vor ajuta prețul să urce puțin în această perioadă. Dacă ne uităm pe cifrele istorice, le arată absolut senzațional, mai ales free cash flow per share de prin 2014 crește vertiginos și managementul este absolut incredibil, mai ales după achiziția VMware. Sunt foarte, foarte bullish Broadcom. Acum, cu toată această revoluție AI, sunt mult mai multe lucruri care pare că merg bine pentru cei de la Broadcom și lumea este efectiv entuziasmată. Evident, această efervescență nu-mi place neapărat, însă
ei chiar au și cifre fundamentale care să ajute cumva ce se întâmplă acolo. Nu avem doar o poveste frumoasă. Dividend Yield Channels arată în felul următor: o companie ce a fost într-o zonă bună, chiar până prin 2023, însă apoi a decolat efectiv și n-ai mai putut să te atingi de ea. Eu nu consider că în clipa de față un interval de preț bun ar fi undeva între 720 și 800 de dolari. Probabil că nu vom mai vedea pe acolo prea curând. Atenție, vorbesc înainte de split. Pe locul 2 avem pe cei de la KLA Corporation, ticker CLAC, o companie ce și-a crescut dividendul pentru 14 ani consecutiv, randament mic, DGR3 decent spre foarte bun, 16,4%, aprecierea în preț în ultimii 5 ani incredibilă, peste 650%, cifrele istorice nu arată senzațional până prin 2018, însă apoi efectiv decolează și n-ai ce să le reproșezi celor de la KLA Corporation. Aceeași poveste o vedem și pe Dividend Yield Channels, o companie scumpă și foarte scumpă pentru cel puțin 2-3 ani de zile. Eu nu consider că un interval de preț bun ar fi între 300 și 330 de dolari, dar nu știu dacă vor mai ajunge vreodată acolo. Iar compania cea mai supraevaluată, cred că nu este o surpriză pentru nimeni, a fost aceeași și luna trecută, este Eli Lilly and Company, ticker LLY, și au crescut dividendul pentru 10 ani, randament minuscul, DGR3 15,2%, apreciere în preț în ultimii 5 ani iarăși fenomenală, aproape 700%, vorbind de o companie ce însă nu are cifrele istorice de partea ei, cel puțin dacă ne uităm pe free cash flow per share, care are perioade bune în care scade, apoi își revine. 2023 nu a arătat senzațional în acest punct de vedere. Dacă ne uităm însă pe Dividend Yield Channels, observăm că Eli Lilly a fost o companie destul de ieftină, chiar poate foarte ieftină, până prin 2021, iar apoi a decolat efectiv și a ieșit de aproximativ un an din zona roșie. Consider însă că un preț corect ar fi între 250 și 275 de dolari pentru ei. Eu nu m-aș atinge de această companie în momentul de față și la acest preț. Iată și top 10 sub formă de tabel, o singură companie, din păcate sau din fericire, ce are randament peste 1%, în rest randamente minuscule. Broadcom totodată are și cel mai mare dividend growth rate în ultimii 10 ani, 36% pe an, efectiv o mașinărie. Și vreau să ne uităm și pe acea monitorizare, să vedem cum au evoluat lucrurile până în momentul de față când filmez acest clip, 15 iunie, și am comparat toate acele serii de companii supraevaluate pe care vi le-am prezentat și S&P 500 ca să vedem cum stau lucrurile. Pentru acțiunile din prima rundă am avut 4 ce au bătut indicele și 6 ce nu au reușit să facă acest lucru. Pentru cele din a doua rundă, iarăși, 3 companii ce au bătut indicele, 7 ce nu au reușit acest lucru. Pentru cele din a treia rundă, 4 companii au bătut indicele, 6 nu, iar pentru cele de luna trecută, 5 companii au bătut indicele și 5 nu au reușit. Însă, dacă ne uităm pe total return-ul din fiecare rundă și facem o medie, toate aceste companii supraevaluate au un total return de doar 2,5%, în timp ce S&P 500 are o medie de 6,1%, așadar, iată că multe din aceste companii supraevaluate nu reușesc să performeze și au subperformat indicele. Voi monitoriza în continuare lucrurile pentru că mi se pare un exercițiu foarte, foarte util. Dacă ne uităm pe portofoliu, lucrurile arată în felul următor. Avem poate o idee mai multe nuanțe de roșu față de clipul anterior, însă verdele predomină. Broadcom este efectiv o mașinărie. Am un profit senzațional de peste 6500 de dolari acolo. Nici nu mă gândesc să vând pentru că nu vreau să îmi tai florile și să îmi ud buruienile, așa cum spune Peter Lynch. Per ansamblu lucrurile arată bine și foarte bine. Am ajuns la un profit de peste 18.500 de dolari, însă așa cum vă spun de fiecare dată, nu aceea ce mă interesează, ci aceasta. Totalul dividendelor nete anuale a ajuns la 3.343 de dolari și sunt cu un mic pas mai aproape de cei 500 de dolari pe lună. Sper că acest top să vă fie util, sper să aveți o idee puțin mai bună despre aceste companii și cât de supraevaluate sunt ele, cel puțin în opinia mea, și sper să vă faceți temele cât mai bine. Nu uitați că bursa este locul unde banii se transferă de la cei ce tranzacționează activ la cei ce tranzacționează cu răbdare. Pe data viitoare!